Suntem în rec. Suntem în rec pe aceeași canapea. Doamne, cât așteptam momentul ăsta! Dar cât așteptam, pisică meu! Momentul... Cât așteptam momentul ăsta! Uite-ne! Suntem în rec pe aceeași canapea. Nu vine să cred. Nu pot să spun ce am observat. Poți să-mi spui ce ai observat? Nu pot să spun. Ce am venit îmbrăcat? Nu, tu ești îmbrăcată foarte bine. Largi. Dar ia stai frumos așa dreaptă, ia. Așa. Eu am observat ceva. Zi-mi, amintirea mea. Așa. Și știi că am memorie. Da. Amintirea mea legată de bustul tău era una care trimitea către un bust foarte... el s-a mai diminuat. Vreau să știu așa. Vrei cu mode moderne să porți malete sau s-a mai diminuat pentru că nu pui push-up și pui sutien normal? Exact, pentru că n-am push-up și am sutien normal, pentru că dacă am push-up mi le urc în gât iarăși. Și de ce n-ai vrut să le urci? Am zis să fiu mode moderne, că este sacoul ăsta așa pe mode moderne, cu blugile la fel pe mode moderne și să nu vin cu țâțele atâta, cum ar veni, ca să stea sacoul ăsta așa și să fiu chiar ca un urs din ăla pe banchiză aici. Și am zis să fiu mai pe mode moderne astăzi. De data viitoare vin mulată, push-up, cu țâțele în gât. Auzi, Pisico, eu m-am întrebat un singur, bine, am întrebat multe lucruri, dar în momentul în care am auzit că vei face parte din această echipă, stai cum se numește, uite, Drumul Eroilor. Așa, te-ai gândit câta eroi n-a zace în mine. Unghiile. Unghiile au... Vreau să știu așa, ce s-ar fi întâmplat dacă în Filipine, să zicem, presupunem, săreau 3 unghi? Ce s-a întâmplat? Să sară propriu-zis n-aveau cum, aveau cum să se rupă și eu aveam... Să se rupă 3 unghi. Am avut la mine în geantă, în trusiță, toate sculele necesare. Aveam unghii false la mine, aveam lipici, aveam pilă, aveam ojă. Deci eram pregătită. Nu ar fi arătat la fel ca astea, dar la numărătoare ar fi ieșit la televizor. Deci aveam ojă, aveam pilă, aveam lipici, aveam tot pentru ca să lipesc unghiile dacă în caz se întâmpla până oricine. Să sară cu totul de pe unghii nu se putea, se puteau doar rupe. Și atunci începeam eu lipel de ale mele cu lipici, da, aveam lipici profesional, pilă profesională. Am plecat de la salon când am plecat, nu că e lampă de gel, dar nu știu să mă întind eu până la lampă de gel. Când am plecat din București, nu asta, lipsă și o lampă de gel. Să mai care mămuță tu rucsace și o lampă de gel. Auzi, mămuțule, ai 2 rucsace? Da. Fii atent, se poate de la producție, vă rog, al 3-lea, pentru că aș vrea să încar genele, lipiciul de gene, lampa de gel, pilele, ojele din alea. Și o cască. Și o cască. Și o cască. O cască. Nu știi când se strică peruca. Mai trebuie pe dată. Al 3-lea rucsac, vă rog, de la producție, vă rog mult de tot. Ce scrie pe el? Chestiile lui Raluca. Sau Raluca Staff. Ca să fim pe engleză. Eu i-am pus, stimați... Nu, am avut la mine toate caretele să previn situațiile. Telespectatori, că noi suntem pe Antena Play. Deci ei sunt practic telespectatori. Că dacă erau spectatori, erau aici cu noi de față. Deci spectatorii ar fi fost de față, telespectatorii se uită la televizor sau pe Antena Play. Pe alte device-uri. Și asta îi face telespectatori. Da. Deci am zis bine. Da. Stimați telespectatori, eu am avut 2 întrebări principale, urmează secundarele pentru pisica mea. Una a fost cu unghiile și 2 a fost cu peruca și mi-a spus așa: cetățeni din Filipine, cu vârste cuprinse între nu știu cât și nu știu cât, aveau bucurie la peruci, toți. Voiau să probeze perucile. Eu asta vreau să lămurim. Cum adică voiau să probeze perucile? Pentru că în Filipine sunt foarte mulți ladyboy și îi interesează perucile, dar la un moment dat, să știi că a fost o probă, o cursă de ultimă șansă, unde Anda, Adam și cu bărbatul au pierdut și au... Ei nefiind ladyboys. Da, asta e o discuție foarte largă, mă rog. Adică se pot încadra, adică ei poate să intre la categoria ladyboys? Nu știu, eu întreb că vreau să mă familiarizez ceva la o, adică vreau să mă familiarizez cu proiectul, cu produsul. Știi tu, atâta timp cât ăștia pe rețelele de socializare tot îmi scriu mie din alea, mai întrântesc din astea care ei cred că e jignire și îmi trântesc. Arăți-a transexual, arăți-a, arăt cum vreau eu, deci practic nu e o jignire. Acum nici Anda să nu se supere la rândul ei dacă putea să se încadreze în categoria asta, adică Bărbaxul nu. Joseph nu. Aquamenul, Atlantisul, alea. Ea era fericită că pe acolo ea credea că ea din Filipine credeau că Bărbaxul e Aquaman. Și cum nu oprea pe unul la autostop, cum o dădea, îl băga pe ăla în față. Aquaman, eu Pamela Anderson, el Aquaman. Hollywood-ul, luați-vă o pauză. Ba da, ea a zis despre ea că este Pamela Anderson. Cine a zis despre cine? Am dat despre ea, că doar o fi zis oamenii ăia. Exact.
Poate o să ne aștept Dumnezeu și avem invitații aici, deci poți să trebuie persoană fizică. Fă, uite, ai zis în emisiune că ești Pamela Anderson. Au intrat în emisiune. Poate a vrut să zică Pisico, stai așa. Poate a vrut să zică că este, mă rog, lăsând la o parte cu Dara blondă, ca Pamela Anderson. Poate a vrut să zică că este genul de cetățeană cu o carieră veche, amplă, cum are și Pamela, care s-a lansat de mult și a rezistat până în zilele noastre. Adică, cum ar veni o carieră, cum să spun, care s-a întins flourishing. Pe o perioadă flourishing, pe o perioadă lungă de timp. Adică asta ce înseamnă? Că a depășit trendurile, că a fost mereu actuală, că n-a depășit-o pe ea, practic, trendul, înțelegi ce vreau să spun? Da, așa, și dacă sunt răuță de extraordinar, mamă, ce s-a întâmplat că sunt răuță. Dar tu nu ești răuță, Pisico. Mai trebuie să fim și realiști. Aici se întâmplă niște discuții reale, care au darul, rolul de a apropia cetățenii într-un alt fel de acest drum al eroilor. De acest drum al eroilor, exact. O altă abordare a drumului eroilor. Exact. Pisica mea și deci, revenind la subiectul Pamela Anderson și Aquaman, au avut ei la o probă, au pierdut o cursă de ultimă șansă și au avut ca pedeapsă de mers 3 zile cu un ladyboy. Dacă tu vedeai pe acea fată, Patricia o cheamă, așa, avea niște peruci impecabile, a venit pe niște tocuri atâta, cu o roche mulată, țâțe, păr, machiaj. Naturale? Da. Pe mine m-a enervat, sincer să fiu, avea genele puse enorme, era îmbrăcată țiplă, am și zis, păi asta, aia le-a făcut autostopul, că o vedeau oamenii aia că era țiplet îmbrăcată, nu era ca noi cu rucsacul în spate, bine, nu, eu nu vreau să insinuez că avea rucsacul, că ăla care a Florin săracul, eu m-am avut o coastă ruptă oricum și, în general, viața e greu. Dar aia era, pe la toate autostop, deci aia avea peruci mai șmechere. De unde ați luat-o? Cum a apărut ea? A venit, ea este persoanele care vin pedeapsă pentru cei care merg la cursă de ultimă șansă și trag cartonaș verde, sunt aduse de producție. Și cei din producție s-au gândit că poate fi la un moment dat un handicap în cursă ca să mergi cu cineva care alergă pe tocuri atâta. Dar vezi că ladyboy-ul Patricia, pe care o pupăm pe această cale pentru că mă urmărește pe Instagram și este o fată foarte, foarte drăguță, i-a ajutat pe sparte pentru că oamenii din Filipine rezonau cu femeia, cu Patricia. Și opreau când o vedeau. Păi și teoretic ăsta nu e un avantaj pentru genul ăsta de competiție? Uite, Patricia pentru ea a fost un avantaj, dacă mă întreb, n-a fost ce pedeapsă, a fost un avantaj. S-au dus cu ea și la hotel și au făcut acolo. Aquaman nu e sportiv? E sportiv. E? Mie mi s-a părut alții mai sportiv, nu știu. Dar parcă și Anda făcea sport. Amândoi, după cum arată grup sala, dar Calina a făcut sport? Calina a ieșit pe repede ca să nu vedească ce sport face, cum ar veni, dar o fi făcut și ea la viața ei. Un sport extrem face sigur. Dar Catinca face? S-a ținut bine și Catinca, să știi. Nu? Da. Au stat puțin în competiție, n-am avut timp să ne dăm seama. Au fost doar ele două. Au fost doar ele două. Eu am înțeles au ieșit la prima tură. 3. Adică Catinca, Calina și Oana. Efeță, dacă veneau 3, da. Deci Catinca, eu așa am înțeles inițial. O să mor! Vorbesc foarte serios. O să mor! Când au fost primele discuții despre drumul eroilor, eu am văzut o listă. Oamenii ăștia de la PR, televiziuni, presa, dragă, presa scrisă, presa citită, presa. Așa. Presa a publicat niște liste. Așa. Cu participanți. Cu participanți. Și scriau. Da. Hauniau cu Popescu. Exact. Ginel cu Marinescu. Exact. Pisica cu Dobrescu. Exact. După care am văzut Catinca, Calina și Oana. Măi, vorbesc serios, eu așa am înțeles că vin toate 3. Și eu mă și întrebam, zic, ia uite ce frumos, o întregire, o ceva. Nu, problema era că era posibil ca pe drumul eroilor, dacă mergea și Oana, ori le mânca pe Calina și pe Catinca și rămânea ea concurentă singură. Mie asta mi-e frică, Doamne ferește. Adică, poate la un moment dat, adică vrei să spui că e temperamentală? E temperamentală și acolo mai ți-e foame, știi? Adică se întâmplă, sunt zile în care subțire cu mâncarea. Și dacă te pucă nervii, practic, pe drumul eroilor și ți-e fomică, îi pică ochii pe colegele de echipă. Deci am citit prost, cum s-ar spune. Da, nu s-au făcut echipe decât de 3. Poate să ia în considerare de sezon următor, mai ales Calina fiind așa subțirică, știi cum o trăgea Oana, uite așa o scotea, știi, în Tom și Jerry când scotea Tom oasele de pește din gură, uite așa mi-o scotea pe Calina. Deci echipe de câte 3 n-au fost. Nu. Nu poate să plece, de exemplu, tata, mama și copilul. Nu. Sau tata, mama și amanta.
Nu. Sau Și tata... Nu. Tata și amantul. Tata și amantul. Asta ar fi fost o echipă, tata. Ar fi fost o echipă, nu? Da, nu. Trebuie să fie doar câte doi. Neapărat doi, câte doi, câte doi, câte doi. Eu nu înțeleg o chestie. Au. În showbiz-ul românesc există Așa. foarte multe, uite, mă gândesc la artiști acum, formații. Așa. Formații formate. Formații formate. Care formate de mai mulți. Exact, din mai mulți. Vechea noastră vorbă, era mai multă lume acolo. Era mai multă lume acolo. Dacă tu ai o formație formată din mai mulți, cum ar veni. Nu iei pe toți. Și ăia nu poate să se desprindă, pentru că ei funcționează foarte bine numai împreună. Așa, se deplasează numai în grup. Ce faci? Desparți formația? Desparți formația, ei doar doi dintre ei. Dacă, de exemplu, vrea să plece în drumul eroilor Boschito, să se reîntregească Boschito, sau dacă vrea să plece în drumul eroilor 3 Sud-Est. Păi 3 Sud-Est, nu poți să-i dui 2 Sud-Est. Exact, 2 Sud-Est, pleca 2 Sud-Est. Pentru cei de acasă care sunt sigură că sunt obișnuiți cu noi, știm că se zice erau, copiii erau, dar nu trebuie să mai explicăm. Copiii este așa cum este două doamne. Vine două doamne. Este două doamne pe această canapea. Atențiune că este două doamne pe această canapea. La fel cum nu se pot face grupuri de câte unul. Nu niciodată. Oana, dacă mergea, putea să facă grup de câte unul, dacă mergea Oana. Adică să fie ea. Da, păi dar percep, ea putea să meargă la chestia asta cu grupuri. O să ne audă, ne face pardaf. O să ne ia pe Instagram, mâncați așa. Stai puțin, mie mi s-a părut că am citit ceva la un moment dat. Se pare că n-am citit, unul la mână și doi la mână. Nu, ai fi văzut așa, tu te-ai uitat așa, ai frunzărit așa. Da. Și eroii, cine au fost eroi? Eroii, da. Sunt toți care merg în Asia Express, sunt eroi. Absolut toți. Unii au fost eroi și pentru că au suportat colegii de echipă. Am înțeles de exemplu, cazul meu, nu mai dau alte cazuri, zic cazul meu. Florin, de exemplu, este erou cu pata la ma pentru că a fost cu mine, adică tu știi cum stau lucrurile. Mămuțu, te iubim, mamă, Mămuțu. Și pe Marius, că nu l-am văzut de mult. Și pe Marius, că nu l-am văzut de mult. Exact. Și am înțeles că e o echipă mare. Au fost 200 și ceva de persoane. Producția este o producție uriașă, o producție impresionantă de fiecare dată când aveți există un careu. Pisica meu. Cine? Eu vreau să știu așa. Eu am înțeles că sunt zone periculoase, am înțeles că vin babe cu macete din junglă. Că apar, tu mergi, pam, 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 și apare o babă cu o macetă. Cine asigură paza? Crede-mă că ești total în siguranță, ești francat. Ce nu se vede pe televizor este că echipele sunt foarte bine păzite. Securitate, nu știu, în spatele nostru, non-stop. În spatele a ceea ce înseamnă Asia Express și se vede pe TV, există o producție uriașă cu niște oameni extraordinari care au grijă pe tot parcursul emisiunii de noi în fiecare secundă. Să nu se transforme emisiunea în insula iubirii. Asta, să știi că în unele cazuri... Bă, ce ai face tu? Uite, îți dau un exemplu. Știi că mie îmi place să adopt scenarii ipotetice. Așa. În ideea că nu știi niciodată, pisico, cum să poate ajunge la un scenariu real. Să zicem că tu mergeai. Mergeam. Pam, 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 nu prea te întâlnești cu concurenții, asta e problema. Care idee tu mergeai? Doar la careu. Ce faci tu doar la careu? La careu, traversai careu. Pam, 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 pam. Cum mergi tu așa? Eu cu Serghei, de exemplu, la un careu am avut intenție. Serghei. Dacă mergeai tu, pam, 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 te împiedicai și picai în poala lui Aquaman. Ce vrei să mă ia aia de perucă? Se întâmplă o norocire, mă lua aia de... Dacă picam în poala lui Aquaman... Poala, am zis, atențiune... Știi că aia cu eu, cu poala popii, poala mea. Poala, am zis poala, ca să revenim, ca să se înțeleagă bine pentru acasă. Înțeleg că ar fi fost o chestiune de gelozie. Păi ea a zis pe tot parcursul drumurilor că sunt în luna de miere, ea cu Aquaman. Nu tu cu el. Nu eu, bă, eu nu cred, eu ți-am spus, eu nu cred că el voia, pentru că mai degrabă alerga cu ea, că ea era alergătoare. Dar tot timpul se bătea care ghinion, n-am înțeles de ce. A spart în ea, a băgat în ea și la McDonald's, în fine, never mind. Ideea e următoarea. Mă lua de perucă Anda, uite așa mă turnosea, mi-a aruncat peruca în dreapta și mă făcea terci, deci nu puteam să risc. Asta cu Aquaman nu puteam să risc, trebuia să-mi găsesc alt concurent, eu spun. Un concurent cu care să... Cum ar fi? Puteam să iau oricare era, cu oricare era ok. În afară de Aquaman. Aquaman nu era bine pentru că Aquamenița
a.k.a. Pamela Anderson, a.k.a. alea, cred că mă turnosea de mă lua dracii pe drumul eroilor, alegeau semintele din mine, să fie al naibii, nu era bine. Stai, și pe o scară de la 1 la 10 cât de greu a fost? Pentru tine vreau să zic. A fost superb. Nu, dar cât de greu a fost? Cât de greu a fost? Da. A mers mai târâși, grăbiși, m-a mai târât Florin, haide, fă că se poate, haide, ridică-te tu de aici. Era cald? În Filipine a fost cald. Foarte. Eu n-am ajuns în Vietnam, dar din ce se întâmplă din Vietnam, din Așa. momentul în care eu am ieșit când am ieșit din Filipine. Da. Din Filipine s-a plecat în Vietnam. De aici încolo intervin iubiții noștri colegi de competiție care sunt nebunite să ne povestească inside-urile ce au făcut în Vietnam, că acum eu mă uit și noi, ne uităm și noi la televizor. Nu știm ce au făcut acolo fizic, de unde rezultă că ne ajută Dumnezeu și măcuța Domnului, azi avem cei mai șmecheri invitați din lumea asta, surpriză pisică mea. Pe iubitul nostru, ce crezi? Pe iubitul nostru Serghei avem astăzi invitat. În platou. În platou, aici, pe fotolile astea, pe șeful la tot, pe regele universal al universului, pe Serghei l-avem invitat și pe Alina Pușcău, în concluzie, stați pe Antena Play că venim cu subiecte foarte tari. În afară de noi doi, care oricum se știe că noi două. Vine două doamne. Vine două După doamne. publicitate. Exact. Îmi place să spun asta. Zi, Mie îmi plăcea zi. mult să prezint Zi. și eu ceva la viața mea. Zi. Deci, practic, să-mi dea cineva să prezint ceva, nu contează ce. Sport, betă și o dietă, ceva, Ale. ce vrei tu, da? Ale. Și să zic și eu așa, ne revedem după publicitate. Zic că nu-ți place asta. Ador. Ne revedem Zi-o tu. după publicitate. Dar suntem în rec? Deci Adică suntem tu vrei în rec? să spui tu mie cu alte cuvinte că acum s-a terminat publicitatea. Exact. Dar S-a nu cred că făcut avem... ce trebuia să facă Bă, dar- în timpul publicității și au venit invitații. Au venit invitații. Hai mă să prezentăm și noi frumos invitații. Zi, feță, că Eu fii spun prezentatoare. bună ziua sau bună seara? La ce oră suntem? Că am Bună spus ziua, la ce prezentatora. oră vrem noi? La- Suntem la ce oră vrem noi cu Hai, regii bună regești. seara, bună seara. Bună seara, bună Bună ziua. seara, Serghei. Bună seara, Alina. Și noi răspundem, bună ziua! Bună Bună ziua, Raluca! Bună ziua, Moris! Exact, a făcut Să-i curcăm pe oameni, să nu știe cât suntem. Să nu știe că suntem. Exact. Sigur spun ție, Ani, lasă să sunt. Serghei, da, crezi că eu pot să întreb ceva? Adică, nu știu, eu vreau să o întreb pe Alina ceva. Ia întreabă cred că de pisică. 20 de ani. Ia, oh! Stai să stăm Și n-am potoliți. cunoscut-o și aș vrea să o întreb acum, că uite, e femeia asta în fața mea. Fețe, Dar nu nu- știu dacă să face întrebarea. Fețe, nu cred că vrei să întreb ce mă gândesc eu, dar să mor, dacă nu ce mă gândesc eu, întreabă. Să întreb. Da, Eu citisem la un moment dat. așa, întreabă că și-o curioasă. Este o revistă franțuzească. Așa. Les in Rock Tiglă. Se Așa. numește, Les in Rock se numește revista, care tratează subiecte muzicale și vieți de diversi oameni, Așa. printre altele. Așa. Și era un material în acest Les in Rock despre Vin Diesel. Asta. Și scria în acel material Așa. că Vin Diesel este bisexual. E adevărat? Nu. Vezi, mă? Francezii mint. Știi ce? Domne, presa ne minte. Dacă era bisexual, nu era cu mine. Păi nu, bisexual. Lasă-mă că cu vreau să conductul, zic. lăsați-mă și pe mine. Stai, nu, Știi ce nu. înseamnă bisexual? Da, știu ce înseamnă. Și cu bărbați și cu femei. Așa, bravo. Păi Așa așa, este. așa cum nu mai Nu era cu este. tine. Păi, putea să fii și cu tine și cu un bărbat. Nu, dar nu este. Păi, Adică puteți fi și cu tine și cu Moris, de exemplu. și de ce ești numai pe mine, că și-o frumușel. Exact. Dar dacă tot se făcea grămada mare, mergeam și eu. Dacă tot Păi mergea și atunci atâta... era... Ca la ruibii. Era... Exact. Eram, cum îți spunește patru în... Nu știu, eram... For sexual. Eram un forsam, dar cu el 5, eram un 5 sam din aia. Cinci sexual. Eram un 5 sexual de ăștia pe drumul eroilor. Ce avea? Panș și sexual. Că Exact. Exact. Și se mai alăuturau oricare colegi doreau de prin Asia Express, cum ar veni. Luau și eu o pauză mică de la o probă, de exemplu. Aquaman, cine... Nu toți colegii, nu toți Nu colegii. toți, poate găseam mai Mușcă-ți bine. limba. Găseam și noi acolo. Da. Exact. Nu Mușcă-ți știu, limba, nu pe toți. această cale îi salutăm Alina, pe toți, și mai iubim am o pe toți. întrebare și după aia gata, îi las pe ei, că uite, au să ne spună niște chestii foarte așa. Eu voiam să mai întreb pe Alina o altă chestiune. Dacă a cunoscut-o în această lungă perioadă cât a stat în Statele Unite ale Americii, pe Pamela Anderson. Nu. A cunoscut-o în schimb în Asia Express. cunoscut-o? N-a fost degeaba Alina Dar seamănă? în Asia Express. Din Asia Express, nu. Pamela cu Pamela, adică. Nu. Nu. Uite, E e complet sincer. diferit. Vezi? E sincer. Nu. Sunt Și diferite, nici nu? Aquaman cu Aquaman, nu. Uite că Am pe lucrat acolo îl cunoaște, am bravo. lucrat cu Jason Bravo. Momoa și cu Aquaman, nu. E Deci mare. nu, medicamentele. Fii de nebun. Medicamentele. Trebuie să-și ia medicamentele, paracetamol, ăsta, psico. Dați medicamentele să puteți să continuăm emisiunea. Exact. Dipiridamolul. Tinerețe, totul viață. Dipiridamolul. Dipiridamolul. Dipiridamolul, Hai fete, să tinerețe, spun totul viață. Deci, O chestie.
Aquaman, Jason Momoa, unul în lume. Așa, Și Pamela Anderson e una în lume. adevărat. Atâta. A zis bine Alina. Poate să fie un nume, dar poți să semeni foarte izbitor cu ăla. Că ei n-au spus că sunt, au spus că seamănă. Nu Dar seamănă bine, deloc. mie mi-a zis Sanda altă chestie la Bravo I Still, dacă și-au ce pisică mea Mi-aduc aminte. mi-a zis că seamănă cu Marilyn Monroe. Deci a schimbat. Că aminte și asta, le schimbă Marilyn funcție de Monroe, show da, TV. da, da. Că seamănă foarte bine cu Marilyn Monroe. Când avea pojar, Marilyn Monroe și după aia a trecut și și-a dispărut asemănarea. Că ți-aduce aminte? Mi-aduc aminte, dar Cu în Marilyn Asia- Monroe, Monroe când când era era rochița la de mătase. pârnaie. Da, Da. în Asia Express s-au poziționat Că- Aquaman și cu Pamela Anderson. În Asia Express în Filipine, dar în Vietnam nu mai a fost. În Vietnam n-am mai fost. Am văzut că în Vietnam Goodbye Aquaman. Păi stai mă, că ăia din Vietnam îți n-au... explic eu de ce, nu că De nu ce? știau. De ce? Ăia nu vorbeau și nu reacționau la gesturile lui. Și atunci au zis că ăia n-au văzut filme și nu-l recunosc, ca o boală pe americani. Dar el vorbește foarte bine francez, am înțeles. El E de la Paris. trăiește Oui, în j'ai Franța. compris. E de la Paris. Da. E Oui, oui. francez. Nu lo sé, nu știu Da, ce dom'le, dracu păi limba spune zici dacă eu mă asta. întreb pe mine, eu întreb pe ea Zi, dacă nu eu știu. știu. Am Da, văzut dom'le. și eu că am văzut că Ai spune francez? ori. Da, dom'le, Dar am de văzut mult că am mai Deci, bagă. practic, și ea e franțuzoică. Da, până căsătorie După cum ar unchi. veni. După unchi. Păi și de ce nu pleacă la Și Paris? după Marie Cumnasu e Aquaman și e Pamela Anderson. Marie Cumnasu a jucat în multe. Ăla L-ai de văzut pe exemplu. Marie Cumnasu în filme? L-ai văzut pe dată? Nu. Jucat și în America, cum? Nu. A jucat cu Jason Statham, cu mai mulți a jucat. Marie Cumnasu, rolul mare de tot a avut. Ba da, în Furios și Iute 5, l-am văzut 5, și eu. Da, Bun. l-am 5 văzut. sau 6? 5, că eu le știu pe toate, Cred că că a mie fost la place, mijloc. sunt fan. Cred că a fost între Între 5 și 6. Între 5 și A fost 6. la un cioc de barcă între 5 și 6. Ce emisiune interesantă, n-am înțeles nimic. Auzi, dar fii atent, dar fii atent. Luați-a și emisiunea, Raluca, haide să te întreb cu astea. Că... Păi nu știu să vă mai întrebăm ce ați făcut în Vietnam, pentru că în momentul în care eu am fost eliminată, plânsă, tăvălită, am plâns, fetele m-au eliminat în Filipine și eu, deci, eu din momentul în care s-a plecat din Filipine nu mai știu nimic. Deci, în Auzi, da, concluzie, în Adevărul locurile că a în fost- care ai ajuns tu, au ajuns și ei? Adică mergeați prin da, aceleași locuri? da, Nu, da. în afară, stai 2 secunde, hai să învățăm. În afară de ultima cursă unde mergeau numai ei. Voi ați fost amândouă, Da, nu? noi am fost amândouă. Nu, Da. Periculos. Nu a fost periculos, a fost greu și a fost foarte emoțional. Dar te-ai întâlnit cu babaia cu maceta? Babaia cu Macita ne-am întâlnit toți cu ea pentru că Babaia cu Macita a fost la o probă în Filipine, în niște păduri de cocos. Și cum ăla, baba? A, baba Mă, care- popou ăla care mi-a spus tu că am fi îmbrăcat în rochie de seară. Jurista sau Jurist, da. De m-a luat Serghei, că eu eram îmbrăcat într-o rochie cu spatele gol neagră, o rochie potrivită și m-a luat Serghei. junglă. M-a luat Serghei din capul la pădure, m-a văzut. Ce dracu ai venit făcut cu rochia aia fă și îmbrăcat așa, cu rochie fără spate, eu cu rochie neagră fără spate. Vezi că e noroi, eu până la genunchi, bagă-te în păduri. Dar fiecare avea baba lui. Fiecare, tu n-ai avut baba, ai avut una tănără? Nu tot o babă, dar tăia baba mai tare decât noi. Vezi că frunzele. era baba aia forță, vezi că erau Dar care e babă? Că nu... unele de Stai tăia că- nuce de cocos. Stai să explic eu. Ia. Acolo le spuneau jurați. Ăla care te ducea să vadă dacă tai bine frunzele, dacă faci nămoalele alea, dacă împletești. Noi vorbeam de... Aia cu Baba cu maceta în maceta. Filipine. Aia cu Moriți maceta a de întrebat bați faza de-ați cu copii. jungla. Ai prins maceta? Da. Băbău cu maceta? Măi, mamă, Da. suntem Te-ai în speriat? emisiune în direct, Pantena Play, o să Păi și te vezi dacă la te dau- televizor. Și cu cine vorbești, mama? Cu pungă. Ești mama la televizor, mamă, filmezi. Să filmăm Mă mama. încoace. Stai că te-ai murit la telefon. Vezi ce vorbești, că este pe Pungă live. să filmează, bă, pungă, mă, mamă, ce faci, mă, mamă, te pup, mă auzi, pungă? Chiar filmăm pe bune. Pungă, Să stai te că nu vezi poate să-ți Pantena dea bani pe Play. Revolut acum, că filmăm emisiuni, pungă, El stai să-mi dea așa. mie, că el are bani. Auzi că tu să-i dai ei. El are bani. Mă auzi? Zi să-mi dea pe Revolut, că nu-i problemă, primești și Stai că timpul ți-o dau. emisiunii. N-am Măi, înțeles mamă, ce te zice. sun mai târziu, n-auzi când terminăm ieșind din live. Copilul ei? Nu copilul, fostul soț. A, De la Hai de Madrid. bine, pa. E cum se trimite copilul banii mamei. Nu copilul. Fostul Nu, soț. Eu vorbesc știu cu tot ce fostul nu știu, soț. bă, bungă, ce dracu. Așa, pungă. Așa, Nu da, bravo. copilul, Alina, păi cum să-i copilul, bani Așa, mamei. zice ce Hai, ziceți zice cu și baba copilul, de bani. banghea în Deci nu te-ai cocos. speriat de macetă. Nu se nu, spere de nu m-am macetă. speriat. Nu. Dar baba nu ne amenința, baba ne juriza. A, vă juriza? Da. Deci nu era periculoasă, practic. Nu. Păi avea un centimetru, baba mea. Și asta pe care am avut-o era tot așa mică, minusculă, era maceta mea mare decât ea, avea un dinte în gură și vezi că zburda pe pădurea aia Păi de da, mă, că nebunești. erau mici ca să se ascundă prin frunzele astea, să ne vadă. Doamne, mâncați ăștia, mai bine zice ține că... Fii atent, deci asta cu Moară Filipinele... chestii? Mușcă chestii? Nu,
Ciupesc chestii? Nu, să mor eu, va ciupi, va mușca ceva, nu. Nu. Nu, pe nimeni deloc, nu. Nu zboară chestii, nu te ciupesc chestii, nu te nimic singura chestii. care era să mă muște era colega de echipă, dar m-am ferit. Să te muște de ce? De gât. O fi vampiroaică. Da, vampir. Da, deci zic cum ați participat voi la ultima ieșire. La ultima șansă. La ultima șansă, da. A fost greu și a fost emoțional. Au fost foarte multe Dar misiuni. în ce a constat emoția? Adică cum s-a produs ea? Ultima misiune a fost despre copiii care trăiau În cimitire. în cimitire. Cum trăiau în cimitire? Adică dormeau pe cimitir, adică aveau Copiii. grijă de cimitir, dar copiii, familia, din generație în generație, de 35 de ani trăiau acolo. Și a fost foarte Și aveau emotiv. căsuțe în cimitir sau trăiau pur și simplu printre morminte? Ba da, erau căsuțe făcuse erau ei, căsuțe, nu erau Alina. căsuțe făcuse Deci ei niște... stăteau în criptele alea, în dormeau pe criptele morminte. alea, între cripte, da. Și dormeau pe morminte. Să știți că avem un clip, nu, avem un clip, uite, că avem un clip cu dar e Alina, legal? cu Alina din cimitir. Cum să fie? Asta e... S-au făcut documentare despre cimitirul din Manila, Și e în care legal? trăiesc 8.000 Da, de domnule, familii. sunt 8.000 de 8.000 familii! care de trăiesc de familii. câteva sute de ani acolo, nu ies de acolo. Ah, deci practic e o... Dar de Comunitate. 35 de ani, adică vine din generație De la în generație, Revoluție. da. Erau Tu la oameni Revoluție care... ce făceai? Eram aici. Și ce făceai? Nu știu, aveam 6 ani cât Și aveam. te-ai ascuns când au început de aia să tragă? Nu, ea trăgea. Ții minte că zicea mama, să nu vorbești nimica de Ceaușescu și de nimeni. Păi zicea că îi bagă în pușcărie, așa știam. Ah, Ce ai zis, Alina, că ce făcea, ce ai zis? Îmi zicea părinții să nu vorbesc de Ceaușescu, că îi bagă păi părinții eu l-am în familia în pușcărie. continuu, nu m-a băgat nicăieri. A, da, bravo, tu ești nene. șeful la tot. Cine sunt eu? Ia. Șeful la comunist. Avem un video? Avem un... Ia. This is all your kids? This is all your kids? Four. And piciorușele lor stăteau pur și simplu pe o placă de mormânt. Adică este, nu știu, e ciudat. Da. Construcția asta în care ei locuiesc, e clar că e pusă de pe un mormânt. Mamă, frate. Pe jos au un linoleum, deci practic acolo, printre mormintele alea, trăiau 2 părinți, da, și cu 4 copii. Eu Nu înțelegeam ce se întâmplă, nu? And how do you take care of the kids? Ea are grijă de toată comunitatea aia de cimitir și așa își ia banii și așa își face Probabil că moment pentru oamenii, mâncare. rudele celor decetați plătesc ca să aibă grijă pe acolo. Cum se întâmplă și la noi în România, Da. că mai tai o iarbă, mai speli o cruce, mai îngrijești. Dar nu să trăiești în cimitir. How long you been living here? Cred că dintotdeauna. Eu m-am născut aici. Cum te-ai născut aici? Păi zice, și părinții mei s-au născut aici. Și zic, cum adică? De câți ani ești tu aici? De 37 de ani. 35, a zis. Deci 35 practic de ani, ei stau da. acolo din generație În generație, trăiau acolo. Asta este adevărul pe care ei îl cunosc. E foarte greu când eu stau și mă gândesc la inima acelei mame, că cu siguranță orice părinte vrea să ofere cât mai mult copiilor lor. Și poate că ei este foarte greu, sau părinților. Dar copiii erau așa de fericiți. Da, erau așa de fericiți. Și ea era fericită, adică ea era obișnuită cu viața aia și cu ce se întâmpla. Pentru noi este o tragedie, dar pentru ei că s-au născut așa, e ceva normal. Nimic în lume, adică sunt documente. Sunt documente reale pe Discovery, pe multe... Astea sunt documente reale cu oameni... Ce-am auzit de la cineva? Despre cimitirul din Manila, da. Am auzit că le-a oferit să-i dea case, să le dea case. Apă și bune? așa. N-au vrut. Și n-au vrut. Pentru că gândește-te, dacă trăiești din generație în generație de acolo de Așa. 35 de ani, cum ar veni ai fi într-o pușcărie și ieși din pușcărie după cât 17-20 de ani, nu știi ce să faci cu viața ta. E foarte greu pentru ei să aibă diferită mindset ca să poată să trăiască altfel. E adevărat, pentru că unii dintre ei nu ieșiseră niciodată, nu părăsiseră gardurile acelui cimitire. Au și zis. Și Da, aveau e copii, foarte greu. Erau născuți, aveau bunici acolo. Acolo. Pe una care de-abia fusese în Bulgaria când cu nisipurile analiza culoarea de nisip. Nu ți minte? Ba da, mi-amintesc că acum am văzut Băi, că Raluco. s-a dat în presă care o casă de 12 milioane de euro. O să Raluco. leșin sub canapea asta. Ei nu știau mai mult de atâta. Dar, în primul rând că nu m-a deranjat că au plâns, că, în fine, o parte au plâns și din povestirii, că
care erau cu mine Da. așa, cum să plângi din povestiri. Eu n-am plâns la Creangă, Creangă a avut povestiri grele, când a murit Pupă sau au murit mulți derbedenii ăștia și eu n-am plâns. Stai să termin, înțelegi? Și pe i-aș lua pe ăștia care plâng, să meargă în Ferentari, în Zăbrăuți, dar primul rând că acolo copiii rămân fraieri și fără cameră și fără bani și fără ceas și fără alea. Ce mare? Păi ea trăiesc într-o mizerie mai mare decât ăștia, mă. Ăștia aveau sală de jocuri, în cimitir aveau toate alea. Ce ne impresionăm acum și ne dă cu capul de asfalt aiurea? Am văzut-o, eu știu ce zici, pentru că am văzut și eu și a scris o grămadă de lume și pe online chestia asta, că și în România, la fel ca în multe alte țări, sunt o grămadă de oameni care trăiesc... Ai fost trăiesc... în Zăbrăuți? Nu. Păi dacă mergi acolo, în primul rând mai putea să iasă. Le lua și cadourile, le lua și ceasul, mai și le dansa puțin pe fete. Un călăraș și un joc. Nu, dar e adevărat că... Atâta dramă! Păi a mea plângea din ce ai povestit tu 2 minute. Păi știu lucrul ăsta pentru că s-a gândit... Păi n-a plâns Maia Morgenstein, Te la gândești- Patru Cristo m-a plâns a mea. Da, Zi, te tată. gândești la familia ta, la copiii tăi și începi să apreciezi viața altfel când vezi aceste Ești ai copii? imagini. Nu, dar nu contează, știu cum e să... Păi și eu m-am gândit la copiii mei și ei au zis, dă-te, Doamne, iartă-mă, dacă nu-i pe acolo, dăm Rolex-ul. Știi că așa mi-a spus. Nu, dar cred că viața... N-a întrebat nimeni, bă, dacă nu te întorci, dăm Rolex-ul, dă-te, Eu cred că cel mai important în viață este sănătatea și atâta tot. Dacă Asta n-ai da. sănătate, Asta, n-ai da, nimic. cu asta suntem cu toți Și de acord. sănătatea mentală. Mai ales. Păi dacă ești nebun și Și aia întreg, așa. Da, adevărat că dacă, da, nu-ți folosește la nimic, sunt de acord. Deși sănătatea fizică și aia mentală. și mai Dar contează... ei mă rog. sunt și plătiți acolo să aibă grijă de... De cimitirele alea. Stai, Da. tată, că nu le dă ea mulți, dă fiecare proprietarii, dă ce dă acolo. Nu crezi acum că le dă milioane să stea în... Da, dar am auzit că au avut și oportunitate să plece. Adică e... Și nu pleacă, a? Sunt alegeri peste E alegeri. sindromul ăla, Down sau nu Down, e altceva. E sindromul ăla când stai cu torționarul și mai pleci. Cum dracu se numește? Stockholm. Eu am luat tot și eu cu Exact. Down, mau, ce dracu. Până lângă Stockholm. Down e până lângă Stockholm, cu minte pe dreapta e Down, un cartier. Exact. Imediat acolo. Cum ai Alina, păi intrat, stai că dreapta, n-am exact. înțeles. Tu ai plecat cu, ai fost cogelă de echipă, așa spune la colegă cogelă, ai fost colegă cu, cum o cheamă? Arhitecta. Cu Cristina, Cu Cristina, da. Păi și cum v-ați cunoscut? Adică, cum s-a sudat relația asta dintre voi? Eu nu am pe cineva în România, că sunt plecată de 27 de ani și nu am prietene aici. Eu, prietenele mele sunt în America. Dar a fost singura prietenă care o știam de vreo 3 ani. Ne-am cunoscut la un Și v-ați curs combinat de în public echipă. speaking. Un curs de public speaking. Nu la ocumetrie. Vezi? De aici Da. au fost și discuții. Nu Da. la ocumetrie. Da, și ne-am întâlnit și atunci am Deci vorbit, ea a am făcut simțit un curs de public speaking. cu mine, da. Dar ce voia să facă? Adică de ce Un master. Și de ce îl făcuse? Pentru cariera ei și eu tot la fel, adică amândouă vreau să vorbim. Nu știu, Bine, pa, dar uite, bineînțeles, de-aia până fiind la urmă am vorbit în arhitectă. public, până la urmă Da. am ajuns într-o emisiune. Și Ea voia să-și lărgească orizonturile, să Și eu zic foarte probabil... bine că ați ajuns. da, fiecare, da, și așa ne-am cunoscut și am ținut Și, practic, legătura, s-a dar sudat eu... o relație. Da, Și da. ieșiți în oraș împreună, aveți sau Da, am faceți ieșit o în oraș, vacanță, am mai- stat la... Da, da. Și unde ieșiți în oraș? Pe unde mergeți? Ador tot. Dacă ai picat acum în întrebările Păi nu, dar vreau să umoristice. știu și uite că Păi și și eu Serghei a vreau să ieșit la știu. viața lui. Tu Exact. ai ieșit, eu am ieșit, adică ieșim Noi în suntem continuare paraieșite. și mie îmi place să pun aceste întrebări. Am făcut Revenion împreună, Unde? am ieșit la ea acasă, am făcut cu prietenii. Voi două sau? Da, noi două, înainte Ați să voi plecăm două? în Asia, Voi da. două de Revelion? Nu noi două, cu prietenii. prietenii ei. O vecină sau cine era? Mai mulți prieteni. Toți erau câțiva de pe scara blocului și probabil că Nu, mă, mai veniți prietenii arhitectei, prietenii Da, da, sociale. prietenii. colegi de ei, probabil de acolo de la Andrei, firmă. Scuze, Cristina. Cristina, prietenii Da. Cristinei. Stai puțin, acum Cristina nu mai face, că Cristina, eu ce-am văzut, e destul de talentată, adică face... Este, nu? Da, este. Da, nu, și are face o interior firmă destul de designer, da. puternică. De adică arhitectură. Da, nu e- arhitectură, da. De interior. De interior. Interior design face. Da. Să o știi cu Marius. Să știi cu Lauru, să știi cu... Să eu știi cu știu, mai mulți. Exact. Dom'le, dar mă întrebați, și eu cu partenera mea ne-am întâlnit în prima oră la un viol cu tâlhărie și am... Așa, așa, exact. Aia poveste. Să plecăm în continuare. Și cine a fost tâlhăritul? Eu am fost tâlhărit într-un final. Pe drumul eroilor. Pe drumul eroilor. Pe drumul eroilor. Exact. Dar Pe drum- partenera a avut cerințe așa mai ciudate sau a fost maleabilă? Nu. Ce? În ce sens? Dacă a avut cerințe mai ciudate, că îi se făcea foame și ar fi vrut să spune ecler, ce nu se găsea pe acolo, sau dacă ar fi vrut nu știu ce, sau dacă ar fi vrut nu știu ce. Sau... N-aveam psicocerințe de astea. Când ești acolo prins mai în valul competiției, că Nu, adrezi pe autostop, alea nu-ți vine în și cap chiar pe dacă creier. avea ceva, cine îi dădea?
Corect și asta. Da. Nu. Măi, ca echipă erau foarte puternici. Dar Serghei este... Poți să spui, se cunosc de foarte mult timp, dar acolo când ești într-un show asta în e care o îți poveste. scoate Adino, toate ăsta din tine. este o ștocărie care ți-o spune Stai Cristina, nu e așa? Nu, zic că îți scoate totul din tine, adică îți scoate Și ce e rău și ce e bun. și ce e rău și te duce... Cum un jurament, de exemplu, fără să mă repet. Stai să povestesc. Deci, pentru voi, era o chestie care i-am și spus-o, am multe discuții. Pentru voi era o chestie, ca să înțeleagă lumea, așa să înțeleg ce vreau să spun eu, nu lumea, că era o lampă de lansare, da? Pentru toată lumea de acolo, care în afară de... eu sunt o cocleală bătrână, aia e o cocleală bătrână, care suntem pe posturi de milioane de ani, unde să ne mai lansăm noi la vârsta noastră, decât la lift, la ascensor, că ne șutim sus, nu? Că nici eu n-am zis să mă lansez. Nu, ba nu, eu o rampă de lansare, nu vorbesc de tine, vorbesc de restul echipelor. Așa. Că ea trăgeau, m-am uitat și eu acum, că eu nu știam ce fac ea, tu știi ce am făcut. Nu, cu toți am văzut ce făceau ceilalți, că n-aveam de unde să știm acolo. Eu nu trăgeam aia, să sculau dimineața, să antrenau, să sculau, și făceau programul, să încălzire. Și eu mă sculam prima, mă fardam. Și eu mă sculam, dar și eu mă fardam. Cu ce să mă fardez eu? Păi n-avea colega ceva făcut? Păi și la cum arăt? Un rujulețul. Păi n-auzi cât de prost să mâncați așa gura când am dat după... Sau să dea natural la televizor? Nu, dom'le, ce ești nebun? Nu, Păi- toată lumea se voia acolo cu ceva Bă, nesculam mai scrie, devreme. mă și pe mine când ieșeam din cameră, eu nu o cunoșteam. Zic, aoleu, cine e asta? Păi, să văd, află la cameră, au și zic, aoleu, m-a luat asta, cine e camerista? Înțelegi? Și eu i-am spus, bă, frate, hai să mergem să ne distrăm. Da, știu că așa. Înțelegi? N-are sens că oricum n-aveam cum să-i batem noi. Uite că am bătut până dar în mintea Noi mea... ați bătut de 1000 de ori pe ceilalți, de Bă, 1000 de ori. Mea, Nu, erau trei erau care erau sportivi de performanță, băi, ești nebun. E foarte adevărat. Erau Carmen Coalea care făceau sală de rupeau în două, Da, înțelegi? ele două, eu le ziceam tenismenele, pus pe ele, da. că avea tot timpul fustele Înțelegi? scurte așa, Și avea Și am așa, spus, pe haide bă sex. să ne distrăm. Înțelegi? Da, normal, cum eram și eu cu Florin acolo, că nu speram că eu cu Florin de-abia mă întârâia, practic să sperăm că ajungem să luăm cupa și campionatul, adică să ne dăm cu reveneală totuși la capul creierului eu. Noi visăm ca sezonul următor să intre concurent la Asia Express, să rupă Dudu, Păi pisică poate nu merge în Asia, că e în altă țară. Nu mai e în Asia, nebună. Poate mă trimit dracu în Bulgaria. Sigur, Bulgaria Crezi că Express. ce La Bulgaria Crapeț. Express. Crapeț Express. Bă, Mă trimit la Crapeț Express. Te La gândești Luco. să participi? Da, dom'le, Pisică du-te. mi trebuie să ia răzbunarea, indiferent că e Dom'le, Crapeț. eu vreau să știu așa, cine e ambasador? În țările respective? În Filipini. Nu știm cine e ambasador, că n-am crezut că Dacă e de încredere, ambasadorul, ce? dacă ambasada e păzită, N-am ajuns noi pe zonele cu cine mă păzește? Pisica te păzește. Stai 2 secunde, stai să explic. Deci fiecare echipaj Așa. Da. avem șofer, Da. microbus, omul lor Cam de la câți de ani la au? security. Cam la câți ani au ăștia? E tineri. Două, E tineri, că dacă 30 e bătrân de nu și- poți să ține după tine pe acolo. 30, 30. Exact. Stai să-ți explic totul, lasă-mă că săr cu dinții în parchet acum. Zi pupa aia și viața lui. Deci 30 și da. Așa, deci cameramanul, Reporterul? concurenții și reporterul, așa. Crede-mă că imediat tu te dai în pericol. Tu te dai, tu la orice caz Ești are. tot timpul protejat. Oricât Remarc un pericol. remarci un pericol. În secunda minus 2 vezi că au venit și la o perfuzie dacă îți faci, că uite, eu mi-am făcut o seară într-o cazară o perfuzie. Așa. Venise doamna doctor. Da. Dar venise și cu doi... Deci nu domnul doctor. Hai nu, să spun venise o doamna chestie. doctor, dar Știi ce venise și mă... cu doi după aia ca să fii sigură că suntem în regulă. Deci tu poți să zici practic orice. Știi ce m-a impresionat foarte mult? Mie îmi place foarte mult de echipă și m-am îndrăgostit. Este superbă, echipa este tot în viață, tot Top. minunați. A fost doar un singur doctor la 150 de persoane. Un singur doctor. Doamna doctor Teo, Doamna care e doctor genial. Teo. Păi stai mă, dar nu ne îmbolnăveam părinți, care se îmbolnăveau, nu? Eram 2-3 Păi și care... eu m-am îmbolnăvit, dar nu vreau să spun. Păi de Dar ce? De ce? Da, s-a văzut pe post? nu. Cum să nu se vadă? Păi zile atunci, se vede, din se vede, spate, se din va vedea, culis. se va vedea. Dar ideea este că o singură doctoră la 150 de persoane. Și vezi că avea grijă de toți. Țiplă. De toată Ăla lumea, care își trântea venea la grezna, 3, ăla la care- 4, Da, la dar 5, nu era oricând. accidentul ăsta și oricum dacă era ceva, ea avea legătură cu spitalul, cu ăsta, veneau ea de acolo, putea A, să da, deci repare ea nu ți se 50. întâmplă nimic, Păi dacă crede-mă, trebuia realmente. operație, dacă era unul de operație, ce operați? Ea Nu să- ferească Foarte Dumnezeu, tare. dar nu erau Ea caz, foarte tare. nu era Să nu caz zic de că ea e ceva. șefă la ATI, la... Da, asta, nu la e- un spital mare din București. Da.
Nu, dar nu erau cazuri de așa bombă. ceva, nu se întâmpla așa ceva. Suntem 3 concurenți care am participat la această emisiune Și o deosebită. boxă ca mine, care stai Nu, și pisică stai. nu. Nu ești nicio boxă. Ascultă-mă și pe mine! Iartă-mă. 99% din oameni, și îmi scriu și asta, că totul e o regie. Băi, nene, Nu e știu cum adevărat. se Bă, poate dar poporul spune român așa are această ceva. obsesie a regiei. Bă, exact. Ei Bă, în orice văd o regie. Și vreau să le spuneți amândouă și noi că Și nici nu le dăm Mărin mâncare. știe, că nu este niciun fel de regie. Niciun fel. Tot ce vedeți la televizor, dacă mă vedeți în curul gol, nu vine să mă scol, deci tot ce vedeți la televizor este exact ce s-a întâmplat zi. Da, așa Eu mă este. jur pe carne de porc ca să înțeleagă și etnia. eu mă jur pe Păi, orice. Și pe carne de porc, mă Nu jur și este pe peruși, mă ușor. jur și Jură-te pe pe mine. mine. Mă jur pe orice. Nu știu de unde are lumea impresia, dar asta o știm dintotdeauna. Da. Poporul român are impresia Obsesia că regiei. are obsesia regiei, e regizat, ăla a făcut aia. Nu e nimic regizat. Și în V-a primul suflat în rând- cască. Nu, exact. În primul rând, te nu ajută este nimeni să ușor. nimic. În primul rând, nu este ușor, este greu. Da. Este foarte Bă, greu. pentru voi a fost greu, pentru mine, prin câte am trecut eu, asta a fost floare la ureche, nu? Dar ce a fost greu pentru mine? Pisico. Pentru voi e greu. Practic, tu trebuie să faci Tinere, autostop. Alea. Aia, Autostopul. fără și la autostop. Please. Trebuie să ai noroc la autostop. Dacă Tu nu, ai noroc la dacă nu autostop poți- garantat. Le zâmbești frumos, Da, hap, acolo. le-ai făcut cu Cazarea pe frumoasă, mine, mă. cu ochii ăștia, pisică. Da, ce a fost greu la tine? Autostopul sau cazarea? Cazarea a fost cel mai greu. Ce a fost greu la tine? Autostop. Mă, ești nebună? La mine Se a mor fost dacă te mint dacă... Se mor dacă... Nu n-ai! Se- Pe nu te-am văzut de că nu ai, că nu dormi, că nu ai șopron, că n-ai aia. La că- Cred mine, că eu am urat la în mine general autostopul toată emisiunea. am fost number one la autostop. De ce? Păi cum să nu mașina fiți din pe prima. number one Păi la voi autostop? arătați cum arătați Păi și- exact, Dar nu e păi vorba, asta am zis și nu eu. e vorba de arătat, nu e vorba de Dar arătat, cum? pe bun, e vorba de noroc. E vorba de e și vorba de noroc. Are Păi, eu dreptate cu și bara aici. două epave, cine ne lua? Păi și pe mine și pe Florin care o stătea și cumpăra în mână Păi cu da, fața dar prăjitoare, era arunca ceva- și cumpăra Ba după nu. ei băga mea și făcea mea. Bă, nebună, tu e păcălei, că e ceva exotic, dacă mă vedea pe mine și Cazarea, cu... Cine să cazarea a vede? fost cel mai Păi și greu. pe În Florin le primul vedea rând cu trebuia dorul. să dormi Păi pe ele două le lemne, luau pe- oricine, când le vedea frumoase tenismene cu fustițele. Și dacă nu lua Dar nimeni, nu le era mai vorba luam eu că noi odată. arătam, că și fetele arătau bine, nu era vorba. Bă, era da, uite și vorba, pe Carmen și pe aia mică, pe Olga. Și nu pe e ele vorba, le e luau. vorba de noroc. Dar dumne, Adevărat. intervine și norocul. Dar dacă, eu stau un exemplu, dacă tu ai fi la volan, da? Și o vezi pe Carmen și pe Olga. Și e vorba Le și iei. de- Ascultă-mă Hai și pe mine. Da. Și le vezi pe alea, da? Nu mă cunoști pe mine. Și mă vezi pe mine cum când se mițe tatuat, dacă vine la tine, pe care ești. Mi-aș fi frică, mi-e frică de tine. Pe vezi, așa și la ea. Mi-aș fi fost frică de tine, da. Și partenera mea care era foarte... se mișca foarte repede. Dar nu știu, chiar mă gândeam dacă aș lua sau dacă aș deschide ușa cuiva. Dacă Nu-ți aș spun, fi- noi aici în România deschid Nu, ușa. dar crede că dacă tu a pomenit Alina de mașină. Uite, hai să ne uităm pe video să vedem cu Alina din mașină. Uite, uite-o pe Alina. Respectă toate regulile de circulație și nu vor să se abată sub nicio formă. Uite, ne depășește toată lumea. Please, go, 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 fast, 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 fast. Și s-a oprit brusc. Why? Ne-a spus că îi pare rău, sorry, sorry, no, no. De ce? Nu înțelegeam ce se întâmplă. Chiar nu-mi dau seama de ce a oprit. Eu cred că asta s-a întâmplat, că i-am zis să meargă, că mergea foarte încet. Te dracu de prost. A respectat toate regulile până când ne-a lăsat în mijlocul autostrăzii. Aici o să oprească. Cine oprește pe autostradă acum încolo? Când acolo se merge, mă rog, ei merg foarte încet. Dar chiar și așa... Uite la trecere ca să poată să vină în partea asta. Ce bine am început și uite unde am ajuns. Eram două caractere diferite. Se vede că sunteți două caractere diferite, dar cum ar fi de ceva dat te-ai jos din mașină? Ne-a dat jos din mașină pentru și pe voi am că văzut că în v-a dat jos. Vietnam trebuia să nu vorbești. Să nu Ce? țipi, să nu vorbești în mașină. Nu Trebuie răspund, mă. Trebuia să iei așa mașina, să te rogi Nu ca să vorbesc iei cu tine. mașina și nu vorbesc cu tine, vor liniște. Nu că Poți să și meditezi Alino, nu că Poți vor, să faci nu, orice. nu că vor. Eu zic că au o chestie așa. De exemplu, am mers... și nu le plac americanii. Am auzit din cauza eu că nu au avut eram război cu american. americanii. Eu aveam vopseaua mea, nu puteam să fiu american. Dar vorbeai în engleză. Eu eram american din groapă de la Oatu. Fii atentă, am mers cu unul să moară, cine să moară? Păi v-am văzut. Să moară la cine mă gândesc eu? Ai risire, da, știu Da, ce mă, zici. bă, dar știi cum mirosea să mă usturau ochii, mă.
Bă, să moră pe Noi l-am bune? pus în camera cealaltă. Uite, vezi că asta nu se văd chiseze, nu se văd la televizor, eu nu știam. Pe am ierit din prima al nostru. Și al... A, păi de-aia poate să și puține dracu de mirosea mort, că mi-e rise. La oricum candea pește, candea el acolo. Era crevete, măcar. Crevete, dar pe crevete îi face Și parte cum se din... presupune, Alina, că trebuie să zici un viață pe ăla? Adică ce să-i Avea mâncare, respirație gură la gură. Da, avea o chestie de... Să nu moară șalău! Auzi, să mă rog, deci... Eu m-am pretat! Nu, eu am înțeles un lucru. Bă, ca să știi cursa, m-am pretat! Exact, eu am înțeles. Pe drumul eroilor în Vietnam, le-a murit crevetele la toți. La intrare! Ce ai făcut? Le-a murit care... Mi-a murit la intrare! Seara la intrare! Seara la intrare! Dacă murea la ieșire, mai era o șmecherie! Dar vine la intrare, hâț! Cum v-ați dus pe cazare, v-a murit crevetele? Nu știu cine era, că n-a ținut nimeni în viață. Câștigai un kil de brânză, mai nu știu ce câștigai. La toată lumea cred că l-a murit, O excursie cu Mara Bănică, în afara mea. La Crapet. Te duceai într-un... La Crapet, piață, când se nu? termină sezonul. Da. Așa, te duceai într-o piață și trebuia să iei diferite, să faci diferite activități acolo. Dacă îl țineai pe ăla în viață, dacă țineai crevetele în viață, bine și de că va muri crevetele la toți, după aceea ce-ați făcut, cum ar veni? Dom'le, la care se prindea era o tâlhăroică, că îi tăia pe creveții aia capul îi tăia cu farfecaia. La mea i s-a făcut, s-a întors pe el. Tai, cum vrei să-l mănânce, să ne tăiat? Eu n-am pus să mă uit. Păi dar nici eu nu m-aș fi dat să mor. Cum? Te uite așa Nu, cu nu, farfeca. nici eu nu m-aș fi dat să mor eu. Ce mă, un din l-a lăsat fără gheare, fără are. Mai și prezentase era că e mare boxer, că e mare așa. Cine ăsta, crevetele? Crevetele, mă, ne lua la bătaie, că e periculos. Am zis că îi dau 2 căpățâni la crevete în gură acum. Cum să mă... Îi venim acasă, ceredeau ăștia, mă, cine l-a bătut, bă, Serghei? L-a bătut cu crevete. Dă-te, Doamne, iartă-mă de husă, de gară. Cu crevetele vostru periculos. Așa și v-ați dus, dar eu crevetele mort? Da, Pe voi v-a pus să mai căutați al crevete? da. Unde dracu l-ați găsit? În piața aia, că totul se întâmpla în piața aia. Eu ce am făcut? Când Așa. l-am luat, îl mișcam. Aha, să vezi dacă e viu. Nu, să credea că e viu. Uite, asta e un sfat bun în viață, să țină minte toată lumea de acasă care se uită, se ține... Nu, dar trebuia să dacă fie îl fresh. miști, E viu, e viu. chiar dacă e mort. Exact, important e cum te miști. Deci noi Ăla acum, e. practic, suntem în Vietnam. Da. Da, nu, acum suntem aici, în platou. Da, și în Vietnam, ca unde e mai frig. Și unde au Vietnam rămas e mai eroi, frig, dar ce exact. eroi au rămas acum în Vietnam? Eroii din Vietnam. Păi nu, fii atent. Alina cu Cristina, Serghei cu Mara, Dan Alexa cu Gabi Tamaș, Corina Carmen, Bogdan, ăsta a avut, nu. nu, Carmen cu Ioanița. Olga, Foarte haioasă. foarte, Da. Carmen A cu fost cea mai Olga tare. și Rengle cu soțul, cu Alejandro. Castingul e foarte mișto. Este. Da, Ai rămas deci, prietenă cu castingul? Da. da, cine? uite-le, Nu, Cu la afară noi de ăștia. noi. Ai, mă rog, de ei. cu noi. Cu toată lumea am rămas. Dar cu toată lumea, Avem cu Olga avem un vorbim grup tot care timpul, vorbim pe un grup. cu Carmen. Ne-am făcut niște cumetrii. Dar am Ne-am făcut și niște petreceri la mine acasă, n-a fost tare de tot cu toate alea. Ea a venit cu cumetriile. Și atunci toți s-au luat după cumetrii. Uite cum mătru șef aici, regele la tot, șeful la tot, Serghei ne-a adunat frumos când am terminat, când am ieșit toți din Asia Express, ne-a adunat frumos la ele acasă și am făcut o cumetrie de vis. Dar am înțeles că n-aveați voie să vorbiți între voi. Cum? Concurenții. Nu ne întâlneam. Că nu vă întâlneați, adică. Păi nu ne ne întâlneam decât la întâlneam. careuri. Nu, la careuri, pentru că Altfel fiecare se făceam ducea... misiune, altfel știam pe ce loc, nu trebuia să știm pe ce loc ajungem. Păi și dacă, de exemplu, eu plec Așa. și îmi place cineva, o concurentă, un concurent, nu contează, o legiune străină de asta, un ceva, un pușcaș marin, un whatever. N-ai voie. Dacă ție îți plăcea să zicem un concurent, ce făceai, cum ajungeai la el? Păi ori participi la Asia Express, ori te duci să te... Păi stai mă, dar ce are mă, una alta, eu vorbesc după ce Deci se erai închidau camerele. obligat. Adică seara când ajungeai acasă... Seara târziu, Alina, când nu ajungeai la știu. cazare, cum ar veni. Păi Da, cădeam n-aveai cazarea cu aia, separa fiecare și trebuia să dorm cu hoitul meu, fiecare cu oiul lui. Păi de unde o găsești primul după aia? rând- Dacă mie, de exemplu, O îmi luai plăcea de așa Alina. cu Filipina la pas? Da, Păi dom'le, pe străzi, de cine unde le știam primea? eu unde e Alina cazată? Dacă mie îmi plăcea de Alina, de exemplu. Dar Și n-aveai acum- cum să te duci, că n-aveai cum N-aveai să de unde să o părăsești. găsesc, că n-aveai voie, N-aveai- n-aveai voie să Dom'le, părăsești alo, cazarea. Și ce am făcut? O să fii primul concurent care la careu, Așa. cum prins careu. Ceri să mergi din cameră în cameră. Exact. Direct spui, Irina, te rog frumos, la acest frumos careu, pot și eu te rog să-mi iau 10 minute cu cine alegi acolo, cine va mai fi concurent la Asia Express sezonul următor. Te lasă, că Irina e fată foarte drăguță. Să mor dacă te minți. Stai, Hai un sfert de oră. Hai un sfert de oră. Stai să că nu te înțeleagă. întinzi mai mult de atât, că Nu te ești întinzi, obosit că la mai probe mult, după da. aia. La Luco, Exact. stai să înțeleagă. Noi nu ne vedem pe drum. Noi pe sunt drum tot- nu ne vedem. Fiecare își găsește cazarea unde Cu își partenerul și cu șoferul și cu atât. Nu și ne dă, cameramanul. ne dă jos
La pas o luăm. Și prin Exact. toate coclaurile alea găsești unde îți găsești cazare, cine te Dar primește. tu ai cameramanul după tine în permanență. Cameramanul după mine permanent. Și tu Și când intri în reporterul. cazarea pe care ai găsit-o, cameramanul ce dracu face? Ok, este cameramanul și reporterul. Și ăia unde Îți pleacă? găsești, Ăia pleacă. găsești Au mașina, așteaptă, mașina pleacă. Păi așteaptă Da, mașina, noi se duc să o rămânem acolo. odihnească. Valor. Să odihnesc Dar ei- ei și a doua zi te preiau Păi de și dacă eu dimineață. vreau să rămână cameramanul cu mine, că mi-e frică să dorm singur, ce fac? Nu, ai pază. Te înțelegi și tu omenește cu el dacă chiar vrei ceva cu Și dacă cameramanul. cameramanul nu vrea, Dar cameramanul Păi de ce cred să că vrea nu să vrea? curge că... De aceea mănânc? De aceea mănânc copii? Nu, dar are Trebuie să camera se de opus pe odihnească tine în și brațe ei. și a doua zi te merge după tine pe traseu, trebuie să ducă să se gândește-te că la odihnească. săracul aleargă Ăia alergă. și cu camera în mână. Deci Are tu alergi 12 tu cu kilograme rucsacul, ăla alergă cu camera. Dar dom'le, camera. dar să doarmă, eu n-am spus altceva. Adică să Păi doarmă. în cazările la oameni ăștia nu prea au locul Nu. să doarmă, că de-abia ai tu locul să dormi, De-abia dacă avem mai locul pui lui. și pe a treia persoană să mai doarmă. Păi dorm pe acoperiș. el. Uite, la asta ne-am gândit. Uite, să dormim peste, unii peste alții. Unii peste alții, ca în Japonia. Uite, la asta ne-am gândit niciunii. Vezi de ce trebuie să te duci concurent în Asia Express? Uite-te! Uite cum a găsit pisică Da. nu soluția pentru Asia Găsești Express idei. sezonul următor. Se doarme peste... Cine ai norocul să-ți pice, Doamne poate să ajută? vină. N-ai voie să pleci în timpul nopții. Păi exact, n-ai văzut pe ce, dai seama, n-ai văzut pe ce nicăieri timpul. Deloc cum s-ar zice. Aoleu, n-ai voie să părăsești, n-ai voie să pleci de acolo. Tu nu 5 miști minute de din tine, cazare. nu? Security. Închizi ușa, n-ai voie să părăsești locația. Stai să înțeleagă, Moris, nu ne bagă la Ritz sau la astea. Am Te înțeles. bagă în niște locuri foarte Am înțeles. periculoase. Da. Cum foarte periculoase? Pe de exemplu, unde am stat eu acolo, erau numai bordeluri, numai Asta când ai fost în Filipine în ultima seară în Manila. Păi și dacă ne băgă ăștia la produs pisico? Păi Nu nu ne ești bagă pisică, mă, acolo. cum să te bage, mă, la produs cineva, mă? Ai zis... Te vedea femeie propusă. Pe n-are cum să o vadă că nu iese! Cum dracu să te vadă produsă când tu mergi strict cu cameraman? Oricum, lumea te vede că ești cu dita mai cameramanul, cu dita mai Dar camera acolo de n-ai filmat, mers pe se ferește de stradă, tine. acolo, ne-a Dar cazat nu la mergem, hotel. Nu mergem pe stradă. Deci tu pe oriunde mergi, de cauți cazare, întrebi tu din poartă în poartă, aveți o cameră, majoritatea flit. Hai, la revedere, la revedere. Te uiți, că trebuie să te uiți tu după case mai Frumos precopsite. zâmbești. Că ne-am încercat Alegi și tu noi un la... balcon. Hai să spun o Hai, chestie, te uiți pe mine după m-a balcon, șocat, ți-o încerci. pe mine m-a șocat foarte mult. Ăia bogați nici nu deschideau ușa. Foarte adevărat, foarte adevărat. Nici nu se uitau la tine, Nici era se uitau la frică de tine. Foarte adevărat. Ăia care n-aveau nimic, îți dădeau tot, îți ofereau și oreze după mașină. Așa e în viață. Adevărat, foarte adevărat. Ăia cu mașini bogate nu l-au pe nimeni în autostop, ăia cu case bogate de vedeai cu niște căști de ținchedeau. Nici nu se uitau la tine. Nu se uitau la Nu tine. te băgau în seamă. Știi la câte case bogate am ciocănit pe la ușă, am strigat pe la fest, ieșeau, se uitau la noi, la revedere. Vis-a-vis o casă amărâtă, săracă, cu 3 copii, cu 2 purcei, 3 căței, ăia ne primeau. Îți dădeau Îți și de dădeau mâncare. orice aveau ei. Așa e în Dar viață, dacă foarte tu erai adevărat. și ți apărea unul cu 2 rucsace Nu adevărat, recunosc și să cu moară tine cel mai cu scump. umbrela aia îmbrăcată de seară. Adevărat, uite, și eu pun chestia asta. Dacă ai venit la mine la ușă, una ca mine, cu geantă pe umăr, umbrele de prăjitoare în mână, eu nebună. Florin cu 2 rucsace. Eu aș deschide ușa unora să stea pe acolo? Nu. Dar vezi, Pe de ce are la 2 rucsace? N-aș deschide, mă. Nu deschizi, Nel, vezi pe Nu ăla. deschizi, să mor Ăla dacă zici că deschizi. a luat rucsacele să fură din frică. casă. nu. Eu cred că dacă s-ar duce undeva pe la țară, chiar și în România, unde oamenii sunt mult mai primitori și mult mai ospitalieri, le-ar deschide. Dar așa nouă ăstora de aici din capitală de... Pentru că, uite, de exemplu, eu am văzut chestia asta. În Manila și în capitale, în orașele mari, Nu. te flit și la autostop și la orice, Da. știi cât stătei? Și Treceau 2 mașinile ore pe lângă jumate am tine. stat. 2 ore jumate. Eu de-aia am și La fost autostop. eliminată, n-am avut, dacă nu ne-a luat la auto, nu ne-a luat Bă, dar stai nimeni. puțin că n-ai pe final, n-am pe final. Dar în afară că nu te luau, nu știau nicio limbă și când opreai deveneau agresivi. Te gonea, Că ne-a spus ăla să nu facem gesturi rapide, să nu țipăm, să nu facem. Aoleu, pisico, păi și ce ai făcut? Pe ea n-a ajuns. Păi n-a ajuns. Eu în Deci, Vietnam, Boris, Acum să faci gesturi este în rapide și să Vietnam. eu în Vietnam Boris, n-am ajuns. Ea n-a ajuns! Ce să Eu fac? n-am N-am ajuns. ajuns, da. Dacă ajungeam în Vietnam, trebuia să tac. Auzi, păi cum? Cum? Stai puțin. Deci dacă ajungeam N-ai în voie să Vietnam... faci gesturi A, rapide și să nu ții. puteai să vorbești în mașină, n-aveai voie. Deci Că n-aveai voie, nu să răspundeau, că nu știau Nu să ți faci răspundeau? N-aveai voie să faci gesturi rapide, n-aveam voie să-i urmăresc cu umbrela, n-aveam Nu. voie să înjur pe acolo, să Nu. țip pe ei. Nimic. Nici pe judecătorii aia care... Liniște, liniște. Mucles. Da, acolo am avut Trebuia să fii judecători, mută. n-am avut. Și să nu te miști. Aoleu. M-am țipat eu cu judecători, n-ai Ai că țip- vorbeam. Ba da, am văzut. Vezi că vorbeam vietnameză? Aiu, aha, țipam. Am Mă văzut. punea piticul ăla pe acolo să fac. Uite, am văzut că ai și făcut proba aia cu dansul, cu ăla, ai fost bombă. Serghei este ca noi. Da. Păi Serghei, în momentul în care vorbește. Nu, adică are ceva de zis. Tu cum ai stat mult pe acolo?
Pe vorba mi-a spus și lui Mara, nu mai vorbi în engleză, oricum nu înțelegi, se enervează. Vorbește, mai bine să vorbește în românește. Că tot nu înțelegea nimeni nimic, dar nu era ei american. Bă, deci în Vietnam, bine și cum deci era mai bine să vorbești în română în engleză. Frig. Deci, întreabă pe Băi, da, a fost frig de Alina, că nu răspundeau la nimic. La nimic. Și cum îi spuneai la mașină? Nu îi spunea nimic. Te rog, Orez, am mâncat orez 2 luni de zile. Nu mai bun. Auzi, N-am văzut o pâine în 2 luni de zile. Dar ăia în cazare în Vietnam erau la fel de primitori ca aia pe Filipine? Mult mai primitori. Mult mai bună primitori și mai curați. Și mai Foarte curați? curați. Case de foarte case. curați. Toți- Dormeai pe jos, așa de curat era. Scări interioare cu lemn, cu mahon, Foarte cu alea curat. și mâncare multă și mult mai bună mâncarea. Ce m-au nebunit la Filipine și totul dulce, bă, mâncați. Totul bun, am mâncarea la Mamă, când Filipine am a fost. mâncat- Mamă, Ah. dar avea un orez de la sticky rice. Mamă, și făceam... Aoleu, Era bun? nebuneam, Mi-e foame. nebuneam. Cum e? Făceau Sticky ca- cum? De ce? Ce asta? Adică plescăiau. Mamă, și cum mă uitam la Cine ei. asta? Se uitau la Vietnam? tine, A, da, nu-ți se uitau plăcea. la tine și să plescăi și tu. Și zic, oh, Ei, lasă că mama îmi plescăi zice la să nu televizor. plescăiesc, dacă plescăiesc, zic, dacă mă vede în emisiune. Păi, Dar, da, da. Păi da, nu, fii au atent. fost foarte primitori ăștia din Vietnam. Dar la și au cazare, fost- cum le spuneați că vreți să stea și-au fost seara în curați. cazare dacă nu se parlaa pe nicio limbă? Aveau... Mimai. Nu, stai, Vreau să tati, dorm. stai 2 secunde. Mimai și aveau telefon care îi scriei. Lătai. Aveau telefon de aia cu translate. Am înțeles. Deci casele erau mult Orice mai curate. telefon și scriai în limba... Deci casele făceai erau Google mai curate și Translate. erau primitori. Da. Casa e mai tare ca la noi, mă, cu scară, ce scări de lemn, ce are, n-ai văzut filmarea? Ba da, am văzut Și pe filmare, mâncare da. ehvaro, mâncare bună tot. Bine, îi Dar mănâncă. știi ce, ei aveau casă în garaj. Ei de acolo începea casa, din garaj. Ai A, ce văzut? tare. Că din Pe garaj. și la american nu se intră în mașina din Ba da. din Nu. casă. Cum să nu? La toate casele de american. Cum adică ai sufrageria în garaj? Nu sufrageria, ai zis că intri în casă, ai zis, nu că e are Nu, ai sufrageria în garaj. Nu, n-am văzut sufrageria. La noi așa era. Așa, Păi nu, așa dar este fete, în dar Vietnam. uite, hai să ne uităm la un video apropo de asta cu neînțelesul cu oamenii pe Vietnam. Ca să vedem și Hai noi. să vedem. Să vedem și noi, pisico. Ce vrea asta, Vrea să le punem acolo pe toate. Puneam și pe spate și pe dos, pentru că noi știam să croșetăm. Două pe față, una pe dos. da. Ei n-aveau talentul nostru la Andrele. Ia uite să cred că Sergei, uite-te la el, nu mai poate de râs. Pe toate trebuie pus aici. A fost momentul foarte amuzant, deci am râs cu lacrimi, cu lacrimi. Noi lătram de partea noastră, a fost România contra Vietnam. Cine latră mai bine? Omul, nu știu, a fost mișto, adică noi ne-am distrat cu el și cred că și el cu noi. Comunicarea a fost pentru prima oară când am comunicat extraordinar cu un vietnamez și n-a și răspuns. Nu te cred că e de la cap. Ni le tot scotea și nu ne înțelegeam de ce. Eu înțelegeam, dar era foarte greu să facem, că el punea una așa, ca să le ruleze, Baran, cred. baran Da, un fel de făcea, baran, cred că baran ca să era, bă, Și pune ne-a așa. stricat aia odată, de 2 ori, zicea, puneți în continuare. Unde în continuare? Ne lua, nu e bine. Barang iar lătra la el. Până la urmă le-am pus. Nici acum, adică s-a prins Serghei la un moment dat că trebuie să le punem într-o anumită ordine. Maică, mă, dar grea a fost asta cu frunzele și cu tutunul, jur, pe ce mai scump. Da, asta nu era o probă care implica doar un... Trebuia să fii atent în ce ordine am... Du-te, bă, am venit cu cratițele alea, 10 km cu 50 de kg. Păi da, dar asta eu cum? slab Păi așa, am și ea. cărat cratița aia Păi da, care dar era. mi-am greșit ca proștii drumul de 2 Da, ori. dar și eu am mers foarte mult cu cratița aia. Păi da, mi-am greșit de 2 ori. Dar ce Cristian, aveți și am dus-o cratițele eu. alea? Ce aveți în cratițele alea? Ciorbă, să vedem la niște... Ciorba cu crevetul. Da, la niște derbedei de acolo. Erau fericiți când am adus ciorba. Păi iar dau la mers că eu făceam aaa și de-aia nu înțelegea ce vrem noi. Păi erau Hai că fericiți. ăla pe care l-a avut un Serghei la probă, judecătorul a fost amuzant, că am văzut eu la alte echipe, la judecător era mai... Păi dar n-a arătat că eu am lătrat la el vreo jumătate de oră și el nu știa ce e latura aia, de-aia murea de râs. Dar Că poți să-i bați? Cum? Poți să-i bați? Nu, dar eu crede-mă că cu Cum se umbrela aia... bați? Se bate, sună apa în cap. Te bați? Păi cum se bați cu el? De ce? Să-i bați. Shaolin provocă ninja, Pisica mea, de practic. exemplu. La cum își pierdea temperamentul? Fetiță, Cum văd tu tu? nu vrei să știi de câte ori am O aruncat cu văd, umbrela după de el. una, de un cap în gură. Într-o seară, era târziu, era ultima probă din ziua respectivă, eram la un autostop. Treceau mașinile, normal. Au trecut pe lângă noi, nu ne-au băgat în seamă, nici pe Florin. Apar, ia uite-le, Zeița, Daci de față prezentă și cu Cristina lângă ea.
Au făcut doar cu mâna, uite, era îmbrăcată înalt, frumoasă, picioarele se desprinde, au oprit mașina și ăla. Dacă nu le-am băgat la Da, țin minte. să mor dacă nu mi-am trozit câte 2 ori. Pe eu te-am înjurat pe tine, vezi ce pervers ești? Că ți-am Ce-am dat și făcut? parola și ai luat și mașina înaintea Da, noastră. să mă rog, dar voi erați în spate, adică v-a lăsat pe Păi voi ca atunci să luați bă, prima bănică, oară. M-a luat, vezi, i-ai dat parola la mașină. Am Dar eu născut. știu, dar eu v-am lăsat pe voi acolo în față Nu ca să trebuia, luați prima. așa ți-am zis, îți dăm, dar nu la mașină. Ai luat, eu te-am înjurat? Nu. Dar cine te-a înjurat? Hai să vă un test de inteligență. Între mine și Mara, cine te-a înjurat? M-ați înjurat pentru că am luat mașina înaintea voastră. Nu fi pervers, să nu răspunde. Răspunde la întrebarea mea. Mă provoci acum cum ar veni Te ca să provoc. dăm... Mara, știu că s-a supărat pe mine, că mi-a și zis, dar care că s-a supărat pe mine că am luat mașina înaintea voastră și că voi mi-ați dat răspunsul. Mi-a zis? M-a durut a zgăua. Noi n-am luat mașina la nimeni. Asta cu azgăoai de-aia din N-am luat, mă, anticul nebună, speche. și mă interesa. Dacă vă uitați la toți, sunt Păi singur tu- care merg calm, care nu alerg, umbrele care așa. nu fug. Știi cum venea să mă umfli cu umbrele anii? Dacă aruncam de 2 ori umbrele, mi-era că dărâm 2 case. Mai țin minte pe vremuri la roată ce ai făcut cu aia? Aoleu, când am luat... Așa te văd. Nu este bine, deci crede-mă. Tu n-ai decât să-ți pierzi scumpă, tu vin oamenii ăia, te potolesc, te adună și cu asta basta. Dar Că n-ai dacă cum vrei să te iei iei la de- bătaie stai cu de mă, aia, că e o producție. Acolo ai în spate câteva sute de oameni, nu ești de nebun să te bați. că nu te lasă da. să te bați, crede-mă. Păi și Că n-ai cum să te bați, nu? te iau nervii capului. Ferească Dumnezeu, Stai dacă în te primul iau- rând. frică. te iau nervii capului, te așezi pe marginea drumului, Sigur, înjur te fără să ceri te pe repezi. partenerul. Păi n-ai Înjur cum fără să te în repezi. primul Luați rând că- partenerul, până la urmă ce poate să fie? Ăla poate să Hai facă. să spun cel mai important este Da. în emisiunea asta, partenerul. Pentru că partenerul îți Exact. arată oglinda ta, îți arată Da. ce ai tu în tine și ce trebuie să lucrezi tu la tine și ce este între voi doi și ce trebuie să... Păi și eu cu cine să pregătim? Nu știu, Cu cineva mine, care este... cu mine, dacă vrei, dacă Cu vrei, cineva să care fie este, lichidăm îl o cunoști țară. foarte bine. Pentru că acolo Care e este... din Cluj? Nu, cineva care cunoști foarte bine. Păi da, Malina, dar prietenii mei foarte buni, de exemplu, nu vor să vină. Bani, Deci eu pentru trebuie că- să mă orientez către cineva care Așa. nu este prieten foarte bun. Nu te duc. Nu te du. Păi atunci Ba stau acasă. da, cu cineva care poate să fie Prietenii mei concurent foarte foarte buni, mișto. Pisico, pe care tu îi cunoști, Da. niciunul trebuie. dintre ei nu o să vrea să vină. Crede-mă că sunt o grămadă de mulți oameni pe care îi cunoști, că tu cunoști 1.000.000 de Nu, prieteni oameni. foarte buni. Nu, prieten foarte bun trebuie să Ba, vină. eu cred, Dominic ar veni. I-ar plăcea aventura asta. Simon, Ce? Ferească Dumnezeu, păi mă omoară. te omoară Simon? Mă omoară înainte. Înainte Dar să-i numai zici chestia asta? M-ar omorâ numai dacă i-aș propune, m-ar omorâ. Lucian, Mă omoară. Dar depinde ce vrei, uite că noi acolo, eu mă uitam la emisiunea, ăștia nu vorbeau și la moscasturile astea sau astea, ăștia vorbeau numai în continuu. Câștigăm, îi batem, fugim, ne urmărește, e după noi, a intrat în față, a făcut... Dom'le, dar pot să plec cu cineva pe care nu-l cunosc foarte bine. De uite, exemplu. Alina, de exemplu, a De plecat ce cu să Cristina. n-am cum? Ba Uite, da, nici ele nu se poți, cunosc că foarte ele bine. nu erau tovarășe de o viață sau cine Da, știe da. cum. Poți să pleci cu cineva care cunoști mai puțin și pe Mai traseu. puțin, dar pe Da. care vrei să-l cunoști. Da, și pe traseu se face o conexiune între voi. Depinde unde. Depinde de cum merg lucrurile. Dacă tu mă întrebi pe mine e de bine, orice se întâmplă în Asia Express e de bine, întotdeauna, că vă unesc, că anumite lucruri vă unesc. Greutățile în viață te unesc, Pisică. Când tu cu persoane nu merge cu cineva foarte apropiat, că tu ai dreptate, dacă ne gândim să la merg. prietenii tăi Nu o să merg. de o Bă, viață, dacă n-o să nu-l mergi. cunoști, e greu, domne. E greu. Nu, trebuie să pleci cu cineva care cunoști. Dar cât de Altfel- bine o cunoști altfel- pe Cristina? Dar ce a însemnat faptul că nu o cunoșteai foarte bine? A însemnat ceva din punct de vedere psihologic, de exemplu, în competiție? De exemplu, eu i-am spus niște reguli. Tu când, de exemplu, în Asia, dar cu orice partener te duci, tu eu fac asta, tu faci asta. Tu faci lucrurile astea, eu fac lucrurile astea. I-a încălcat toate regulile. Le încălca? Da, Nu-i frumos. nu. Dar nu vreau să vorbesc pentru că nu vreau să gossip sau asta, nu sunt o persoană, dar Ghosteț ăsta cine e? gossip, adică să vorbești, cum se zice gossip? Nu știu. Bârfă. Bârfă. Ideea este că Eu understand. nu ți-aș recomanda să te duci cu cineva care nu cunoști. Nu Pentru care că nu o Și eu să, la fel. o să ai probleme, pentru că nu e vorba numai despre a scoate nervii din tine, e vorba de caracterul omului. Și caracterul omului niciodată nu poți să-l schimbi. Da, dar diferența este că Și tu între ești una- un cititor extraordinar de caractere de oameni. Păi Numai tine, Pisică, puțin. nu s-a inventat omul Numai care poate puțin. să le facă. Este mare Raluco, lasă să vorbească diferență și eu. între a scoate nervii pe persoana respectivă, ori a umili sau a pune jos sau a scoate niște, cum să Așa e. spun, niște lucruri care tu știi că persoana aia este sensibilă. Și ai considerat că partenera te-a umilit?
Eu am văzut niște episoade, de exemplu, în care nu te-a pus într-o bine foarte Eu bună am crezut că parteneră. ea este diferită. A fost foarte greu pentru mine. Pentru că sunt o persoană, dacă tu ești prieten cu mine, nu mai e vorba de faimă, nu mai e vorba că eu sunt cineva și vin de la Hollywood. E vorba despre noi două, că suntem în competiția asta și ne ajutăm una pe cealaltă. Ea n-a făcut chestia asta. Ea s-a dus și ea a vrut să câștige. Eu am vrut să-mi trăiesc copilăria. Eu am vrut să fiu cât mai aproape de mine, m-am reîntors la mine, la familia mea, că de mic am fost plecată. Și asta pe mine m-a deranjat foarte mult. Și primesc foarte multe mesaje de la multă lume despre chestia asta. Băi, fata asta nu-i prietenă, este egoistă, este așa, este așa. Și într-adevăr așa a fost. Și de asta îți zic, îți dau un sfat foarte bun să te duci cu cineva care cunoști. Pentru că fotbaliștii se cunosc de 20 de ani, ei știu să se controleze, echilibreze unul pe celălalt. Cu cât ești mai disperat, cu cât nu ești calm, cu cât nu stai să te gândești, pierzi. Eu sunt o persoană care sunt foarte echilibrată, am lucrat la mine și n-am ce să demonstrez. Am fost eu. Poate să zică lumea orice despre mine. Da, evident. Chiar și dacă dă în mine. Chiar și dacă... Eu sunt foarte calmă, pentru că știu cine sunt. Voi sunteți tineri, domne, adică ale erau tinere calme în care ai spus asta. Nu contează. Dar la vârsta lui Moris, la vârsta mea, avem tabieturi. Avem și, dacă le pun tot de vârsta ta, are tabieturile lui, are chestiile lui care e greu să-l scoți din chestiile alea dacă nu ești... Cum s-a întâmplat săptămâna asta, Serghei? Uite, povestește-ne cum s-a întâmplat săptămâna asta, de exemplu, de intra la cursă de ultima șansă și simbolul a fost... Verde. Cum a fost cu cursa de ultima șansă? Am turbat că a fost verde. Nu-ți minte când eram cel mai dezamăgit și toată lumea era bucuroasă că am rămas. Normal că toată lumea a fost bucuroasă că ai rămas. Cum? Și noi suntem bucuroși. Noi care am rămas acasă, tu și ne-am bucurat că ai rămas? Bă, am ajuns acolo, dar nu puteam să evităm. Că nu mai aveam 5 metri și Rengle și cu Alejandro erau după mine. Și m-am oprit. Pe bune? Da, pe atât am frecat partenera mea, încât i-am zis, bă, nu mai suport. Noi avem probleme cu partenerii. Băi, ești ceva care nu se poate. Discutăm o chestie și a doua zi complet altă, că exact asta s-a și întâmplat atunci am spus, mine. stai să vezi ce fac eu, hât, și m-am oprit. Că mi-a spus din mai avea să te mergi, m-am oprit. Că mi s-a făcut rău. Ce-mi face? Și n-am ieșit, m-am turbat, o să vezi ce față am. Toți ăștia au început să aplaude că noi să bucure. Păi și noi de acasă am aplaudat, eu m-am bucurat că a rămas. Și a rămas ca un bou pe ploaie, nu mai ascultam niciun cuvânt. Da, eram la pasul, ori omor pe cineva, ori mă las. Da, uite, când nu ești cu concurentul perfect și nu poți să înveți unul de la celălalt și unul e încăpățânat și vrea drumul lui și tu trebuie să te iei după el, orice ar fi, el are dreptate, atunci asta se întâmplă. Dar să nu înțelegi că pot să văd și eu ceva. Adică să avem discuția și am spus, bă, eu nu sunt mai deștept când îți arăt ceva. Că văd, înțelegi? Te lași, dacă îmi spun că văd ceva și strigă toată lumea, ăla vede, tu tot soții pe ta. Că era, atunci focul a luat, căutam lenjerie de femei și a intrat numai la bărbați, la costume. Și am spus, Mara, ce căutăm? Știi tu. Păi căutăm lenjerie de femei. Da, asta era așa pentru că era în focul competiției, cum ar veni, pentru ce că altfel ea în viața reală. Băi, am avut o discuție foarte fermă cu ea. Toți de acolo, copiii, toți vreau să se afirme. În fine, ăia trăgeau ca la... Eu n-am văzut la actori și la aia, bă, să antrenau, să sculau, să masau, făceau exerciții. Nici dădea Irina semnalul, era o stradă. Ăia poate au un interes, nu știu, nu vorbesc nicio echipă. Unii poate material, ultimii poate de faimă, ultimii poate de... Sunt competiționali de felul lor. E foarte greu dacă alegi un partener în care nu vorbește, nu are emoții. Care nu vorbește? Da, care nu are emoții. Dacă s-a întâmplat o chestie cu partenera mea, dacă s-a întâmplat ceva, hai să discutăm. Nu vrea să discute. Trecem peste. Emoții? Da, trece peste. La mine era mai nasul că la mine trecea peste. La mine, hai să discutăm. Nu. Eu am luat imunitatea, că am luat-o primea cea. Ai luat imunitatea. Și după 4 zile în care eu am nimerit și mâncare, eu am mâncat, că mâncam de rușine, înțelegi? Am mâncat, eu nu mănânc pește, mi-a dat baboia pe insula aia, morți și cu gândacii aia și cu orezul, am băgat în gură, că mi-era foame, nu mâncați de zile. Ei, după 4 zile că nu mănânci și alegi ca bou și dormi în picioare și mergi și am mers, ții minte ce ploaie? Bă, am mers 2 zile fără să mă schimb ut complet. Nu e pisică așa, să știi că fii atent aici. Păi n-am avut pelerină pentru că am fost tot din cauza echipei. Ai lucruri, eu că sora ta a avut umbrel. 2 săptămâni am avut lucruri. Păi n-am apucat să iau lucrurile din rucsac care eu le-am luat de acolo, e o plecare pe din piața de pește. Dacă nu strigau ea, ia-ți medicamentele, păi nu mai apucam să merg.
Ei au plecat pentru că... Unde mă trimiți? Nu te trimite, ascultă-mă ce mai... stai să Ascultă-mă că termin, merg frate, de Poate alo. plouă cu broaște, ferească, Nu mă, plouă cu Dumnezeu, broaște. cu Stai să explic lui Alina. Sub umbrela de Asia Express asta se poate reține pe viață să rămână... Nu Sub umbrela plouă cu broaște. de Asia Express nu te plouă niciodată. Niciodată Nu mai există. simți, că ești în Poate să adrenalina ningă, aia și nu mai simți poate să nimic. plouă, În Asia Express... Nu, mi se rupe în două cam umbrelă nouă. Eu știam alta. E care? canadiana. Să vină vântul și ploaia, nu-i femeie cum e oaia. Stai să explic, Nu, da. Alino, stai 2 secunde. Deci eu știu ce înseamnă după zilele alea. Mamă, când am ajuns la hotel, mâncați așa. Dacă vă spun ce am făcut la hotel acolo, cât de prost sunt. Când ai avut imunitate. Bă, dar știi cât de prost sunt? De ce? Păi stai să vezi că dacă nu să vorbesc în continuu. A. Am dat de duș. M-am tras de bușonul, n-am putut. Și ce am făcut? Bine, mergea dacă de prost sunt eu. M-am pus în patul la mea și mă spălam la aia de la duș. La robinetul la mic. La robinetul de la jumate. Și m-am dus la recepție, mă luam și recept. Am întrebat-o și pe a mea, nu mi-a răspuns. Și au zis ea, păi tragi și mai tragi într-o parte, am schimbător ca la mașină. După 4 zile care m-a spălat mai cu apă rece și m-am într-un picior ca barza, înțelegi, cu o gaură mică, în echilibru. Nu nimerea ea, că acolo te și spălai acolo. Și cu găleata și cu săpunul, băgam mea și așa. Când am dat de apă caldă, zic, bă, cât de prost sunt, nu pot să nu mă spăl. Și deci robinetul la duș, da? Și mai era la mic. Nu, robinetul la jumate. Da. Și dușul. Da. N-am pornit dușul și m-am pus în patul labe și cu sub robinet acolo. Asta de filmat să mor dacă te mine ajută asta, că n-am Păi vreau apă caldă, îți dai seama. Și deci Eu era altă. îi puneam să-mi fiarbă apa. Eu nu mă spălam. La cu apă. cazări? Da. Dar mă, nu m-a dus mintea, dacă nu, Eu nu. Păi eu aveam alte probleme de Păi discutat. răceam. Eu nu-i puneam să nimic, sincer să fiu. Aveam mine apă plată de acolo. Da, bă, nu, stai mă că a fost deșteaptă, mi-a spus și mie. Că putea să mă încălzească, la cât eu mă spălam pe tot corpul, ce apă să mă încălzească? Avea un chip. Păi și acum eram pe insulă. Tu te spălai doar în zonele... Eu mă spălam tot, candeam pe dacă, băi, 40 de grade fugeam Păi mă spălam peste tot. cu un ibric. Stăteam cu goală sau cu ce aveau Cât ei. fierbeau ăia, trebuia să fierbă o zi Dom'le, întreagă. ne-am antrenat și în concluzii, ne-am antrenat și în avertizări. Da, dar eu aș vrea să mai vină Serghei cu Alina la noi și Păi, dar o odată, să doamna mai vină. Felicia, odată vă O să rog. mai vină. Vă rog. Eu n-am înțeles, Pisico, nici ce oră e, nici la ce oră ne văd oamenii ăștia pe Antena Eu am Play. înțeles că suntem Da, pe până la Antena urmă. Play și că discutăm toate culisele Asia Express și toate chestiile despre Asia La Express. ce oră? Să tu ai înțeles acum? Am înțeles că mai fi și mai explici, că Ok, n-a- dar tu tu zici ai că n-ai înțeles înțeles de că să mai vină și partener? odată Serghei cu Ce-am Alina. înțeles? Ai înțeles de partener că e important Zi să să Dom'le, mai- eu aș vrea să plec, dar nu vor să plece pentru că, dom'le, nici nu poți să strigi meseria omului, nu poți să le iei pe om din meseria lui și să-l duci poate într-un proiect TV unde nu vrea să se ducă. Poate nu vreau să mă duc nici eu. Păi eu vreau să mai veni și altă dată ca să ne mai Vin, ziceți. vin. Stai să zic ce crede. Zi, Alino. Pe oricine o să alegi, o să alegi pentru un scop. Și o să vezi de ce e scopul ăla. Dacă ei zis Omul asta, ăla- atunci o să facă cea mai bună alegere. Mă bazez sezonul următor, pisică pe Omul forță ăla la care Asia. trebuie să Ai fie zis-o cu bine, tine, Alino. Ce omul ăla adresă care o bombă trebuie pe să final. Cu un Stai scop. puțin. Da, omul ăla care trebuie să fie cu tine va veni. Va veni. Da. Asta e că ea ghicește și cu asta, că am uitat, m-a luat și pe mine cu carmele, cu astea. Da. A Nu-i zis, care. deci, eu am înțeles, mi-e clar. Putem, n-am înțeles nimic, pot dar e deja clar și mie. ziarele cu titluri mari să titreze Ferească, Dumnezeu. la sezonul. Stai să vedem. Bine, hai să vedem. Cine Stai e să pentru vedem. tine, e pentru tine. Exact. A, E pus deoparte. E pus- Da. Eu am învățat la 50 de ani cum ar veni, că am ales foarte bine pe mămuțu cu mine ce să facă, cum ar Da, veni. dar ei erau de Da. prieteni de... Ei Pasăm, erau și prieteni și prieteni, soți. adică- familie. Să Ei, familie, noi mai suntem de mult de viață atât. împreună. Vezi? Da. Pentru că Mămuțui îi crea Dumnezeu pe spațiu, pământ. o ajuta. Basarabul, următoarea gara de pe pe dreapta. Haide că... Haideți, Ne revedem sâmbătă viitoare la orele precise fix. Fiți cu ochii pe Express Talk Aventura Asia. Ne revedem. Nu. Express ne revedem Talk? după publicitate. Fiți cu ochii pe Mulțumim Express invitațiilor Talk. noștri. Păi nu m-am ce și am plecat. Express Talk Aventura Asia. Am zis bine? Da, tu ai zis bine și eu vreau să mai spun încă o chestie. Ah. Să urmărească invitații noștri. Nu, invitații, ce Pe cum cât să e, urmărească, bă? mă? Stați, mă, stați să zic și eu, chere, dracu, Pe când e emisiunea? să urmărească Sâmbătă. Asia Express. La ce oră? Duminica Aia de trebuie la să ora 20.
luni, marți, miercuri de la 20:30 și sâmbătă de la 20 și de ticket. sâmbătă de la 20 de ticket. Urmăriți Asia Express, de ticket, Pantena 1. Pantena Play în fiecare sâmbătă, urmăriți-ne. Vă iubim, vă adorăm, am zis tot ce m-a putut zis, vă iubim, ne vedem săptămâna altă. Mua!